Bună ziua! Poliția de frontieră suntem, avem mandat de percheziție. Sunt muncitor. Da? Și ce faceți aici? Nu se vede. Ce activitate? Spuneți, vă rog frumos. Întrebați patron. Spuneți ce faceți dumneavoastră acum. Țuic. Țuică, arătați-ne, vă rog frumos. Haideți. Haideți, vă rog frumos, ne arătați. Pleacă și câinii, ia. Ia, intrați, vă rog frumos. Ce aveți aici? Ce este aici? Unde stăm? De bara, da? Aici ce e? Bun. Distilarie, nu? Aici ce aveți, o? Ce aveți aici, vă rog? Cazan. Da? Și acolo ce este în ăla? Butoiul ăla? Bap. Și țuica unde o duceți? Da? Aici este țuica? Da.